Bună ziua, dragilor! Astăzi vom întreba cărțile de ce avem așa multe blocaje, ce putem face, dacă sunt farmece, blesteme, de ce bărbatul sortit nou întârzie să apară, sau dacă l-am cunoscut, de ce nu este alături de noi. Vom analiza cărțile, le vom lua pe rând. Cele 3 cărți, 8 de săbii, diavol și 7 de cupe, ne arată că simțim frică, confuzie, îndoială. Avem tendința de a fi în control, suntem influențați toxic de oamenii din jur care ne trag în jos, ne facem mental iluzii negative, nu avem încredere. Per total ne arată că simțim blocaj mental și emoțional. Este o presiune psihică și energie toxică din trecutul tău sau din mediul tău. Probabil aveți oameni toxici în jurul vostru. Moartea, lumea, împăratul și carul. Acestea ne spun o poveste foarte clară. El trece printr-o schimbare majoră, încheie o relație, un ciclu karmic sau un capitol din viața lui, curăță totul în jurul lui. Aici putem înțelege și că ar putea avea o mamă cu probleme de sănătate și se îngrijorează pentru ea. Lumea, se încheie un capitol și pentru el începe altul. Poate a terminat o perioadă grea sau se mută într-un alt loc. Poate a terminat o perioadă grea și s-a mutat cu ceva timp în urmă, dar parcă-i prins în trecut, încă nu s-a desprins de fosta soție, de fosta relație. Împăratul ne vorbește despre bărbatul sortit, care este posibil să poarte o uniformă, armată, poliție, jandarm, medic. Este matur, stabil, serios, nu un băiat, un bărbat cu statut sau responsabilități mai mari. Dar, din etalarea de astăzi înțelegem că pajul de pentacule, el nu are o situație foarte bună, a pierdut foarte mulți bani, are blocaj pe spor. Cărțile nu ne arată farmece pentru dumneavoastră, mai degrabă cu moartea și diavolul. El poate avea ceva blocaje din partea unei femei văduve, iar cu moartea și pași de săbii putem înțelege că doar după moartea acestei femei văduve, care poate fi fosta soție, care poate s-a recăsătorit și a rămas văduvă, sau mama lui, sau fosta soacră, sau oricum o femeie importantă din familia lui sau bunica, după moartea acesteia, el își va schimba foarte mult viața. Nu se simte pierdut, se pregătește, este gata emoțional să vină spre dumneavoastră. Unde se află acum? Înțelegem prin pajul de săbii, paj de monede și 9 de cupe. E posibil să te cunoască, să te urmărească de la distanță, poate chiar ați avut o scurtă relație sau lungă, să își dorească să revină, te urmărește pe rețele de social media, este vigilent, dar nu acționează încă, probabil se teme de un refuz, este foarte fricos și consideră că o relație îl poate afecta financiar, adică nu are suficienți bani să își permită o relație, adică gândește că nu are ce să-ți ofere, probabil are pensii alimentare de plătit sau rate la bancă. Se concentrează cu pași de monede foarte mult pe bani, job, stabilitate.
de cupe a încercat să își recapete echilibru emoțional, e într-o perioadă de refacere, este mulțumit de sine sau în proces de a se pune pe picioare. Sunt șanse ca el să fie promovat la locul de muncă. Este într-un loc în care se reconstruiește, într-o zonă de confort, probabil în casa lui, pune ordine în viață, își face planuri noi. Ca și concluzie, nu îmi dă că ați avea dumneavoastră farmece, blesteme sau presiuni mentale, alte energii. Dacă sunt, probabil sunt la el. Nu ai pierdut legătura în totalitate cu el. Legătura există, cel puțin energetic, vă gândiți de foarte multe ori în același timp unul la celălalt. Dar nu este încă timpul să reluați legătura. Dacă încă nu vă cunoașteți, este posibil să dureze încă 2-3 puncte până vă cunoașteți. Asta înseamnă 2-3 săptămâni, 2-3 luni, 2-3 ani. Iar această femeie este posibil să plece în 3-4 puncte, poate fi luni sau chiar ani. Atunci el se va simți cu adevărat liber să-și trăiască viața așa cum își dorește, pentru că acum este cumva controlat de această femeie. Vă mulțumesc pentru vizionare. Voi reveni și mâine cu o etalare. Vă doresc o zi reușită pe toate planurile. Vă mulțumesc. La revedere!